Liniște. Ce, zgomot de... Mamă, de ce l-a sigilat, mă, frate. Bravo, mă. Bă, dar chiar de el sau ați făcut-o voi? Este brânză de el. Nu pot să cred, frate. Bă, deci tu că ești chiar angajat la OTV, frate. Ești direct, foarte tare. Dar bă. acum, care e... Dar ați făcut-o voi, mă, asta sau mai există brânza de el? Astea sunt informații de la un grup terorist necunoscut din Cosmopolis. Nu putem să vă oferim așa ceva. Tare. Bravo, mă. Asta chiar e merită de 17.000. Hai să vadă și ai mei de pe TikTok. Uite, frate, că mulți m-ați întrebat unde a dispărut brânza de el. Uitați. Era la noi la birou. Era chiar la noi la Gastromedia. Am mâncat un munciorul pe toată. Asta a găsit-o pe rafturi. Smart person, bravo, mi-a plăcut, mi-a plăcut. Haideți să vă zic cu brânza de el, da? Deci a venit o firmă, cum veneau firmele? Pe voi vă caută banii deja? Mai mult fug de noi. Mai mult îi căutăm noi. Haideți să vă zic cu banii, da? Deci la început, când eram eu tânăr, credeam că trebuie să faci o agenție de publicitate, să meargă agenții peste oamenii bogați, să le ceară publicitate, bani, cum se face, mă rog. Și era un eșec total. Deși, cum să spun, produsele mele, mă rog, pe vremea aia, ziar, ce făceam, mi se părea ca un succes, încasările nu erau deloc pe măsură. Când am mutat tot polobocul ăsta în lumea video, adică pe TV, audiența era atât de mare în comparație cu ce făcea presa scrisă, încât lumea bătea la ușă și spunea, vrem și noi să facem o reclamă. Și atunci tot departamentul ăla